Dragi oneșteni, în anul 2016, când dumneavoastră mi-ați acordat votul de încredere, am preluat un serviciu public de apă și canalizare lăsat la pământ de fostă administrație. Un operator care livra 3 ore de apă dimineața și 3 ore de apă seara oneștenilor. În anul 2017, alături de consilierii locale ai municipiului Onești, am delegat operarea acestui serviciu public către un nou operator, Raja Constanța. Raja Constanța a investit în ultimii 4 ani aproximativ 30-40 de milioane de euro în infrastructura de apă și canalizare a municipiului Onești. În schimb, administrația publică locală nu a făcut altceva decât să crească prețul la apă, devenind pentru oneșteni un preț insuportabil. Începând cu data de 10 iunie, vom ieftini apa pentru oneșteni. Prețul la apă va fi redus cu aproximativ 50%. Oneștenii merită mai mult respect, oneștenii merită niște taxe și impozite scăzute.